Bine ai venit, Moș Crăciune! Te așteptam cu nerăbdare, căci păpușa mea cea mică a rămas fără picioare și căluțul lui Costică i l-a trântit o pisică. Tu, dar plină ce ți-e traista, ai păpuși și cai și nuci. Spune zău pe vremea asta, unde vrei să te mai duci? Stai la noi că-i cald și bine și ți-o pune masă mare. Stai că-i frig și vai de tine, nu se vede nici cărare. Bună, dragi copii, crăciunei și crăciunițe, băieței și voi, fetițe! Voi știți că Moș Crăciun împarte cadouri tuturor copiilor în noaptea de Crăciun, pe 24 spre 25 decembrie. Moș Crăciun este îmbrăcat într-un costum roșu, are o barbă lungă și albă și locuiește într-o țară nordică. Spiridușii săi îl ajută la pregătirea cadourilor în atelierul moșului. El împarte cadourile cu ajutorul unei săni zburătoare, ce este trasă de reni. Obiceiul de a-i scrie o scrisoare moșului este o tradiție de Crăciun. Voi i-ați scris moșului? În ajun de Crăciun, la români se obișnuiește să se meargă la colindat. Colindele exprimă o atmosferă de sărbătoare foarte plăcută. Multe dintre colinde sunt legate de imaginea lui Moș Crăciun. Obiceiul de mers la colindat a fost promovat de Ion Creangă în Frumoasele amintiri din copilărie. Astăzi vreau să vă invit pe toți, cu mic cu mare, să-l ajutăm pe moșul nostru drag la câteva activități interesante. Să începem! Observăm că moșul are o pungă cu bomboane și dorește să le împartă cu prietenii săi. El a dăruit omului de zăpadă 5 bomboane și elfilor a dăruit tot 5 bomboane. Întrebarea este câte bomboane a avut moșul la început. Dacă a dăruit omului de zăpadă 5 bomboane, plus încă 5 bomboane dăruite elfilor, rezultatul este 10. În total, 10 bomboane a avut moșul la început. În următoarea imagine, observăm sania lui Moș Crăciun trasă de reni. Îmi puteți spune câți reni sunt la sania moșului? Dacă îi numărăm, descoperim că sunt 10 reni. De data aceasta, spiridușii moșului sunt cei care au nevoie de ajutorul vostru. Ei vor să știe opusul următoarelor cuvinte. Opusul cuvântului darnic este zgârcit. Opusul cuvântului înțelegător este neînțelegător. Opusul cuvântului scund este cuvântul înalt. Opusul cuvântului gras este cuvântul slab. Opusul cuvântului bun este cuvântul rău. Opusul cuvântului frig este cuvântul cald. Opusul cuvântului dimineața este cuvântul seara. Și opusul cuvântului vesel este cuvântul trist. Observăm mai departe imaginea următoare. Avem 3 grupe de obiecte diferite. Spune în ce grupă există doar obiecte a căror denumire rimează. În prima grupă avem un tort, o casă și o masă.
În cea de-a doua grupă avem un iepuraș, o veveriță și un urs. Iar în cea de-a treia grupă observăm că avem un avion, un creion și un acordeon. Dacă le privim cu atenție și le rostim cu atenție, observăm că grupa în care rimează toate cele trei cuvinte este cea de-a treia grupă, adică ultima grupă. Avion, creion, acordeon. Mai departe. Observăm în următoarea imagine mai multe steluțe colorate. Haideți să spunem împreună câte steluțe de culoare roșie ați găsit. Dacă le numărăm, vedem că sunt 6 steluțe roșii. Le-ați găsit pe toate? Câte steluțe albastre observați? Numărându-le, observăm că sunt 3 steluțe albastre. Dar steluțe verzi, câte ați găsit? Vedem că sunt 9 steluțe verzi. Acum vreau să deslușim împreună câteva ghicitori. Are renii zburători, spiriduși ca ajutoare. Cine-i moșul ăsta oare? Moș Crăciun. Când nu e zăpadă, doarme în ogradă, dar când ninge afară, cu copiii zboară. Sania. Sunt albă și pufoasă, mă aștern pe străzi, pe case, bulgări moi eu fac din ea și un mare om de nea. Zăpada. Stă în curte lângă pom, îi zici om, dar nu e om. Și când soarele încălzește, nu-l mai vezi că se topește. Omul de zăpadă. Pe fereastră prinde flori și în obraj lasă bujori. Gerul. Sus pe coama munților cărunților, stă voinicul cel țepos, veșnic verde și frumos. Bradul, v-ați descurcat minunat, copii, iar la final vreau să vă mai fac în dar un mesaj de Crăciun de la bunul Moș Crăciun. Ei, dar timpul a zburat. E târziu și mi se pare că afară s-a noptat și e vremea de plecare. Eu vă las aici, copii, daruri multe minunate, dulciuri, cărți și jucării, voi să le împărțiți pe toate.